Salutare prieteni, ce faceți? Eu sunt Silviu și astăzi jucăm un nou joc. De data aceasta jucăm Gangster Vegas. Și după cum vedeți, ăsta e meniul. Dacă vedeți acolo la profil 1, nu băgați în seamă pentru că e completat 100%. Trebuie să facem o misiune la început. Și nu luați vocea mea pentru că e somn și de aia mă aud așa. Deci hai să începem, o să facem câte o misiune pe episod. Dar în primul rând vreau să o bat pe doamna asta cam... Poți să-i cere bani? Nu are bani. Să mergem să luăm o mașină. Hai să skill to shop. Încă mai sunt aici cu tutoriale, să mă arăte și chestii și nu știu ce. Hai mă, ce să fac? Așa. Și acum gata? Gata, deci putem să facem misiuni. Hai să ne căutăm și o mașină. Că nu-mi place fără mașină. Uite strada, pe care trec mașinile. Hai, mai poți. Uite, asta e poliția. Ia, uite. O, asta, da, mașină. Ce clank sună cu tată? Ia, hai tu jos. Mulțumesc. O, e de pâră. Bă, mulțumesc de mașină. Că foarte mult. O, fugi. Băi, dar pare o om agresivă de până muncă. Ce gad, bă, unde e, mă? Tu crezi că mă faci pe mine? Nu pe... Bă, pe calcul propria mașină unde ești? Așa. De uite cade. Ești bine, bă? Dacă nu, hai că te rezolv eu. Gata, hai să mergem la eu ăsta. Parcăm și mașina. Regulamentar. Merge. Deci ce poți avem aici? Amen. Nu știu cum se pronunță. Deci habar n-am cum se pronunță. Amen. Ceva cu E. Nu știu să ne uităm la chestiile astea. Ăștia pentru că nu sunt importante deloc. Uite să mergem până acolo. Hai că știm să sărim. Hai mă, te fac niște mesii, hai să. Bă, trebuie să-ți facem o freză, frate. Sau îl lasă aici, Imen. Hai să vedem acum. Uite. Imen. Deci pe să cheamă Imen, stați un pic să mă ușor de la ceva. Oh, come on. Am început. Gata. Ce vrem, Imen? Luăm mașina. O, bă, unde fugi așa? Ce să vine înghețată? Să-i bătem pe ăștia. Uite, mă face un stâlp. Little Geo. O, bă, pe unde e? Hai că sunt atlet, sar peste tot. O, că nu pot să mai fac până mai am viteză. E poliția. N-am făcut nimic, eu sunt curat. O, bă, Imen, stai un pic.
Vedem de aici. Oh, știu misiunea asta. Nu am avut odată jocul și am mai făcut odată misiunea asta. Nu, pe aici, pe sus. Că scapă Little Joey. Little Man, cum să zic. Ce, man? Bă, vezi că te sună. Oh, oh! Mamă, ce m-am speriat, am crezut că mor. Băi, deci mor. Băi, deci nu mai sări, frate, așa. Uite, unde ești, bă? Nu mai prind pe ăsta. Unde... Pă... Nu! Gata, misiunea e ca și pierdută. Cum ajung eu, frate, acolo sus? Numai dacă mă duc și urc chiar. Hai că... Ăla pe aici. Păi, crezi că scap, dar nu scapi. Care? Ăsta? Na, mă, na, ești banker, mă. Capișon, capișon. Te ține ficatul, mă, te ține. O, păi gata, s-a dus. Ești dus, frate. Mission complete. Mă sună. Hai, bă, nu pot să mă mișc. Nu e așa important ce vorbesc ăștia. Așa... E așa... Shop-ul, mă. Hai, bă, cu shop-ul tău. Păi ce să-i dau, mă? Dacă vei pune sul tău. Ia uite, nu. Ce? Ce, menu? Ce fac, mă, aici? Chiar nu știu. Ce trebuie să fac? Tap. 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 Pe ce tap? Și dau, bă, tap. Deci... Să mor eu, deci știu pe ce să-i dau tap. Băi, deci e incredibil. Pe ce-i dau, mă, tap? Că dacă nu mi-arată nimic, eu cum să-i dau tap? Tap, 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 tap. Nu știu. Stați un pic, am o idee. Dau o dată înapoi. Ce tap vrei, mă, și tu? Că nu pot să-ți dau tap. Deci cred că aici se încheie episodul. Ce tap trebuie să-ți fac? Deci revin după ce-l fac. Dar nu cred că pot să pun pauză. Deci, nu știu ce tap. Cam atât pentru astăzi, prieteni, și ne revedem în episodul următor. La revedere!